Dar tante Lucica, că lucra la mat. Când nu mi-au Așa? de o discotecă, ține, sau bapă, mergea, am plecat de la bapă. Eram la liceu, mă, ce... Erați mari de... Tanti Jana. Cât e astăzi? Octombrie? 7. Oprește-te. Mai pui și data? 7. Păi da, se aude că acum filmez. Da. Doina, tu pe tine te știi. Așa n-am. Hai mă, lasă-o, mă! Și acum se dă din mână în mână încet la fiecare și filmează pe ceilalți. Da? Da. Că ce facem noi fapte deosebite acum? Ia uite, De mă. la casting. Hai că eu nu știu să... Nu-i faceți nimic. Ce vezi și vezi acolo. Și Plimbați, plimbați. vedeți-ne și pe noi un piugicu. Uite că se vede. vede. Da. Și ce să facă? Nu știu, Ne treci în cadru. Băi, nu mișca, nu, că Nimic, așa, sus. Nu, e, merge. Bă, până când... Înregistrează. E deja, nu apăsa. N-a păsat, mă. doar mișcați. Mă, e ceva de revesit. Ia mâna mă de la ochi, mă, că te văd aici așa. Așa, îi dau un piugicu, i-am băgat o... Ia uite și ăsta cu sticlă. Da, și de ce dați mai încolo? Oprește-l, Dar oprește-l. așa... Lasă-mă, să n-ai jucat la tăinie. Eu îl bapă. Până când mai văd ăsta odată, eu ce ești? Și pe noi, Olga. Și ai multe cules. La 82 Așa, ce rând? bravo. Băi, Mărine, Ai mai fost Ne să face vezi? operator ăsta. N-ai mai Mărine, Foarte frumos. bagă-te mai aici. Sunt. Foarte frumos, nu sunt ca... Mă, nu prinde pe ăsta din profil, că nu e telegenic. Pe l-a rugat că... Hai să vină să-și ia și el 5 saci. Oprește-l, Cine? Doina, oprește-l, gata, că ne-am... Mihaia, că nu vrea doar el să vină. Da, cu bebe. Ușor, ușor. Ușor, da. Da, ce să fac? Să-i duc Lasă, la bine că te-a Mihaia. registrat.